nu te teme, Israele, mică turmă, de ce teama te-a cuprins, când eu atât de mult am investit în tine și ți-am trimis al meu Duh Sfânt? De ce te temi când vezi furtuna și nu mă chemi s-o potolesc? Căci tu văzut ai deslușit a mea putere când m-ai chemat să te salvezi. De ce ți-s ochii plini de lacrimi și sufletul împovărat? Când eu ți-am spus în multe rânduri să nu te temi, căci sunt pe tron. Să nu te temi, copilul meu, chiar dacă totul se destramă în jurul tău. Tu cheamă-mă în orice vreme și vei vedea a mea putere. Te-am scos din valea dura și din mocirla lumii. Te-am așezat pe stânca tare, ca teama să nu te mai doboare. Vino de grab în ajutorul meu, Doamne, mântuirea mea, ca să pot sta în picioare când valul încercării ar vrea să mă doboare. Du-mă, Doamne, la cel râu și la izvorul care-mi înveselește inima mereu, căci apa ta îmi dă viață și teama nu mai are întâietate. Mă învioresc când văd a ta splendoare, căci știu și cred că toată puterea o deții. De aceea eu mă bizuiesc pe tine, Doamne, căci ești suveran și marele preot. Domnul este lângă noi și înaintea noastră merge, dar tu luptă-te cu firia ta, nu împotriva altora. Fiecare să se lase de mândrie, clevetire, blasfemie și în graba mare toți se dăm piatra la o parte, zidul care ne desparte. Fie-vă groază de rău și împliniți cuvântul meu, căci eu sunt în prelucrarea vasului tău, căci doresc să strălucească în a mea lucrare. Dezbrăcați-vă de omul cel vechi și noiți-vă în duhul minții voastre și astfel vei putea primi călăuzire să mergi drept pe sfânta cale. Amin.